o să aveți ceva minute și să alegeți toate cele necesare. Da. Iar s-a dus? Parcă nu se dusese. A venit Dragoș. Dragoș. Deci va dura câteva momente. Am să spun ceva. Spune. Și am să spun și eu ceva. Zi. Am schimbat. Am schimbat? M-am hotărât Așa. să merg tot la masă. Merg toți? Vreau să vă spun că toți cei care au licitat Împreună cu licitanții licitații. pot primi un prânz gratuit. Da. Deci până la urmă, Deci până la urmă toată lumea va merge. deci vor merge împreună toți la să-i servească masa. Deci merg toți, deci până la urmă s-au hotărât toți cei care au licitat, până cu licitații, merg să ia masa.